primul meu videoblog. Sunt cu un prieten meu. Și în timp ce vorbim, o să mergem și cu bicicletele. Prin locuri preferate de noi. Deci, ăsta e primul meu videoblog. Voi explica cum va fi programul de videoclipuri pe care nici eu nu prea îl știu. O să vă zic în al doilea. Așa, deci în videobloguri o să avem adevăr și provocare, Q&A, multe, și după ce mai vreți voi. Și vom avea și jocuri, Minecraft, Counter-Strike, San Andreas, vom avea și tutoriale. Deci, cam atâtea. Și va veni, ăsta este și un videoblog în care vă va ști și un episod în care vă vom arăta drumul nostru preferat. Deci, nu vreau să mai vorbim acum, dar hai. Sper să se vadă. Dacă o să știți, eu mi-a dat cu o mână și cu o mână țin. Că nu îmi permit. Uite, acum cu două. Bă, lasă-mă în față, că nu am frâne. Bine, am frâne. Nu am... Dați să intrăm în pădure și vom arăta locul nostru secret, care este doar de biciclete și doar de copii. Ce-ai făcut, mă? Bine, bravo. Deci nu știu dacă se vede, că aici nu prea se vede. Deci eu asta voi încerca să pun sâmbătă, dar nu știu, nu promit nimic. Acum mai bine să urcăm în pădure. Bă, te duci în față și eu opresc, da? Deci aici vom opri o leacă, că avem roata desumflată. Episodul din nou. Da. Deci n-am rezolvat nimica cu roata. Tot desumflată era, că am închis acolo. Deci mergem cu roata desumflată. Asta e. Mergem. Stai că aici ești cam nașpa. Mă, dar ce nașpa e aici începutul. Da, asta vedeți după aceea acolo. Va fi foarte șmecher. Va fi un vale. Mă scuze dacă nu vă arăt tot drumul. Dar mă uit și la ce merg și la videoclip. Și la împrejurăm și nu mai fie pe aici câinii. Sau... Ceea ce te mai întâlni voi atunci, mă, în pădure. Șacal sau lup? Lup sau șacal? Ce era ce întâlni voi atunci în pădure? Atunci, ceea ce întâlni în pădure? Șacal sau lup? Păi atunci când a strigat roșu. Fugi ca să vă salvați! Câine lup. Deci aici este intrarea. Așa. Aici este... Deci așa. Și vă face și o cursă. Deci cred că videoclipul ăsta va fi de 5 minute. Sau mai mult. Dar minim 5 minute va fi. Și ce? Deci marea majoritatea videoblogurilor va fi pe bicicletă. Deci încolo e valea. Și pe acolo este o curbă pe unde am obosit. Pe unde o să ocolim. Hai, o luăm prima dată prin curbă și apoi ne întoarcem. Sau nu? Prima dată o să întoarcem. O să ocolim și apoi ne întoarcem bicicleta. Hai. O luăm prin curbă, care este cam greu. Dar și pe drumul ăsta pe care ocolim e destul de ca lumea. Deci, pentru primul episod mă scuze, dar nu va fi chiar șmecher. Acum am început să avem viteză și să nu prea se vadă bine. Îmi filmez cu telefonul meu mobil. Nu am aparat de filmare în caz că nu prea știu dacă o să am vizualizări. Și nu prea știu dacă o să primesc bani în YouTube. Deci, bă, o luăm de aici sau o luăm de la start? Hai.
Deci noi de aici pornim, de la linia asta. N-are nimic, hai. Deci eu voi fi și anonim, în care nu va ști nimeni, nu va ști nimeni. Deci, o să am eu un nume așa de scenă. Hai, 3, 2, 1 și... Hai, bă, să nu cadem faza. Acum o luăm prin curbă. Vine o vale mică. O curbă. Iar vale. Și apoi o curbă mare în care nu cred că voi rezista. Da, nu am rezistat. Dar avocat a reușit. Deci e cam greu să conduci și să filmezi în același timp. Deci vom mai încerca o dată. Da, dar eu iau pe partea asta lantă. Și nu vă mai urca pe acolo că mi-e greu. Și luăm pe aici. Deci vom mai încerca o dată. Dar nici nu mi-a mers pentru că am luat-o pe șanțul ăsta. Și dacă o iau pe șanț, nu pot să o dau, că na, șanț. Mă duc după șanț. Și șanțul... Acolo este o jachetă de copil mic și un fes. S-a zis că și pe aici s-au omorât, dar noi nu prea credem. Credem că vreau. Ia uite, mă, păsările. Bă, de-abia ce-am mutat chestia asta, deci nu mai repeta. A? Deci de-abia ce-am mutat chestia asta, deci nu mai repeta. Da. Bă, filmezi tuturor asta. A? Filmezi tuturor asta. Și eu pun de Hai, bă, nu, eu pun de aici, că mi-e frică. Deci, punem de la vale. De data asta sper să reușesc. Sper că nu știu cu ce n-am să conduc. Asta. Telefonul ăsta e cu gâtul. Deci, să nu știu ce e ceva. Să zice noapte mai bine. Hai, hai! Este, am reușit! Libertate! Hai acum acasă. Deci, v-am zis că am zis că am tot ce era în videoblog, ce trebuia să vă zic în videoblog. Bă, vreți să zici ceva la oamenii care se uită la noi? Vrei să vezi? Vrei să zici ceva? Vrei să zici ceva la oamenii care ne ascultă? Da, zi, de foarte tare și extrem. A, da! Și dacă vor mai fi și episoade de biciclete extreme. Curse extreme se va chema. Așa. Deci, e primul episod. Nu uitați să dați like, subscribe și ce mai este. A, da. Și sunt mare fan lui Maxi Punct și toți. Rafael, Tequila, noaptea târziu și restul. Deci, goodbye.